Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetele 2. Astăzi aș vrea să ne întoarcem la text din Estera, vorbind de ce s-a întâmplat cu împărăteasa. O să citesc câteva versete și aș vrea să vedem mai adânc anumite principii din împărăția lui Dumnezeu, în care suntem și care este important să le înțelegem. Deci, Estera, capitolul 1 și versetul 11. Okay? Zice așa. Să aducă în fața lui pe împărăteasă Vasti cu cunună împărătească, pentru că să arate frumusețea ei popoarelor și mai marilor săi, căci era frumoasă la chip. Dar împărăteasă Vasti n-a vrut să vină. Când a primit prin famine poruncă împăratului, foarte interesant aici, a primit prin famine poruncă împăratului. N-a fost direct, nu împăratul s-a dus la să cheme. A trimis niște mesageri. Și ea nu a vrut. Și s-a vorbit despre acest caz. Împăratul a judecat împreună cu cei care erau aproape de el. Am văzut asta. Și concluzia la care au ajuns ei este împăratul, asta e ultima parte din versetul 19, iar împăratul să dea vrednicia de împărăteasă alteia mai bună decât ea. În împărăție trebuie să faci deosebire între tu și vrednicia care ai primit. Trebuie să faci diferență între tu și puterea spirituală care ai primit. Trebuie să faci diferență între tu și darurile spirituale care ai primit. Trebuie să faci diferență între tu și hainele împărătești, dacă pot să zic așa, care ai primit. Nu este, deși, cum să spun, ea era împărăteasă, dar era împărăteasă pentru că primise această vrednicie, această poziție, această putere, această cunună. Cununa, simbol de putere, simbol de autoritate. Pentru că primise asta, avea anumite drept în împărăție. Putea să facă multe lucruri care alte persoane nu puteau să facă. Pentru că era împărăteasă. Avea cunună. Dar Biblia zice, pierde cununa. Pentru că atunci când se zice să se ia vrednicia, să se da alteia mai bună decât ea, automat, hainele de împărăteasă, cununa și tot ce este legat de asta, pierde asta. În împărăție, nu pentru că primești o vrednicie, înseamnă că va rămâne totdeauna cu tine. Depinde de cum te vei comporta cu vrednicia care ai primit. Astăzi aș vrea să privești rugăciunea altfel. Un alt aspect al rugăciunii. Că până la urmă se ruga
e a răspunde la chemarea împăratului, să ne prezentăm înaintea lui, să ne înfățișăm înaintea lui. Prin multe texte din cuvântul lui, împăratul Universului, Dumnezeu, Creatorul, cel atotputernic, în multe texte din Biblie, ne cheamă să ne înfățișăm înaintea lui. Ne invită la rugăciune. Uite, e chiar un text. Sunt multe în Vechiul, atât în Nou Testament, dar e unul care, cum să spun, îmi vine acum să văd dacă îl găsesc. Isaia 1:18. Veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul, de vor fi păcatele voastre, de cum e cărmăzul, se vor face albe ca zăpadă, de vor fi roșii ca purpură, se vor face ca lână. Veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul. Acest text, comparat cu celelalte texte, care avem invitație să ne înfățișăm înaintea împăratului, înaintea lui Dumnezeu. Ceea ce este interesant aici, Dumnezeu cheamă poporul lui, care e într-o stare de păcat groaznică. Și Domnul zice, ok, hai veniți să ne judecăm. Hai veniți să rezolvăm problema voastră. Pentru că veniți și sunt gata. Dacă veniți în prezența mea, chiar dacă păcatul vostru de a fi cum este cărmâzul, se vor face albe ca zăpadă, de vor fi roșii ca purpura, se vor face ca lână. Cine poate curăți păcat decât doar Dumnezeu? Dar aici zice, veniți să ne judecăm. Veniți în prezența mea. Da? Și vedem, de exemplu, tot Isaia când mai târziu în capitolul 6 se înfățișează înaintea lui Dumnezeu. Bine, este o viziune, dar când spun că este o viziune, nu înseamnă că este un vis, ceva real. De fapt, el trăiește din punct de vedere spiritual, în mod conștient, se duce chiar în fața lui Dumnezeu. Și acolo va fi curățit când el zice, locuiesc în mijlocul unui popor cu buzele curate. Sunt un om cu buzele curate și apoi s-a luat o piatră, s-a atins de buzele lui și s-a spus, ai fost curățit. Chiar când e vorba că am păcătuit, Dumnezeu zice, vino. Vino. De-aia nu am luat celelalte exemple când Dumnezeu ne cheamă. Am luat acest exemplu pentru că de multe ori, atunci când am păcătuit, parcă nu vrem să mergem la Dumnezeu, ca și cum El nu a știut deja că am păcătuit. Avem aceste filme, zicem, nu mă rog acum că am păcătuit, hai să treacă un pic, o zi, două, să treacă așa ceva timp, să-i treacă și lui Dumnezeu și apoi, și atunci îl tratăm Dumnezeu ca un om. El zice, nu, veniți, hai să ne judecăm. Și chiar dacă păcatele voastre sunt cum sunt, le voi curăți. Domnul Iisus zice, când vă rugați, când te rogi, nu zice dacă te rogi, zice când te rogi. Când te rogi. Asta înseamnă că Domnul Iisus se așteaptă. De exemplu, dacă îți spun, bun, când o să mergi la sală, să nu uiți să iei asta ca să fie bine pentru tine când vei exersa, asta presupune că eu știu sau mă aștept că tu mergi într-un mod cotidian sau într-un mod destul de des la sală. Când vă rugați, nu dacă vă rugați. Deci,
Dumnezeu se așteaptă să ne rugăm, ca să nu mai zic de pasajul din Evrei care spune: apropiați-vă de scaunul harului, ca să capătăm îndurare și să fim ajutat la vreme de nevoie. Deci, multe texte ne cer să ne înfățișăm, să răspundem la invitația lui Dumnezeu, să intrăm în prezența lui Dumnezeu, și asta se numește rugăciune. Acum, e important să știi, atunci când nu iei această invitație de a te înfățișa în prezența lui Dumnezeu, în duh și în adevăr, trebuie să fii conștient că încet cu încet pierzi o anumită autoritate. Încet cu încet pierzi o anumită putere. Să nu crezi că nu sunt repercusiuni la faptul că nu ne rugăm sau nu ne rugăm eficient. Problema vezi, Vasti nu s-a dus, nu s-a prezentat, a pierdut autoritate, a pierdut coroana. Problema cu puterile spirituale este că sunt intangibile, dar reale. Dar pentru că sunt intangibile, dacă le pierdem, nu ne dăm seama tot timpul. De fapt, majoritatea timpului nici nu ne dăm seama. Nu e ca un portofeliu care îl ții, nu știu, la spate sau îl ții în geanta ta și ocupă un anumit spațiu și dacă dispare o să simți. Îți vei da seama destul de rapid. Cum într-o zi, când eram student atunci, nu o numesc eu așa o numiți voi. Eu am găsit expresia asta aici. Locuiam în Patria Hoților, atunci e o regiune care voi numiți Patria Hoților, PH. Și, și am locuit și eu acolo. Deci, pentru cei care sunt din departamentul sau regiunea respectivă, nu zic că sunteți hoți, dar mi se pare interesant cum era tradus PH când eram student. Da, Patria Hoților. Într-o zi aveam portofeliu în buzunar, la nu știu, o geacă sau nu știu ce, buzunar exterior, ocupa spațiu. Când am coborât din autobuz, am simțit că nu mai era. Dar destul de repede m-am dat seama. Deci nici n-a trecut 2 minute, 3 minute, am realizat că aveai portofoliul aici, dar nu mai este. Însă, cu puterile spirituale, cu lucrurile spirituale, pentru că nu sunt tangibile, poți să pierzi ceva azi și te trezești că ai pierdut doar peste o lună, peste 2 luni, peste 6 luni. Samson avea o putere spirituală deosebită. Când a pierdut-o, nu și-a dat seama. Și Biblia zice, Samson nu știa că Dumnezeu nu mai era cu el, cum era înainte. Și el crede că va lupta cu filisteni la fel. A încercat, a mâncat bătaie. Aș vrea să te ajut și să înțelegi că totul e vorba de teritoriu. E vorba de teritoriu. Am spus-o ieri, cred. Creșterea adevărată spirituală nu este să amagazinezi informații. Nu. E să câștigi teritoriu. Hai să-ți explic. De exemplu, când tu o să aveți, de exemplu, sunt perioade unde, unii, de exemplu, ați trăit asta, sunt perioade unde ați avut o râvnă așa pentru rugăciune și era natural să vă rugați și așa mai departe. Și la un moment dat ați pierdut asta. Ce s-a întâmplat? E simplu. Pentru o perioadă ați stăpânit un anumit teritoriu.
Dar s-a întâmplat ceva, ați pierdut din nou influența asupra acestui teritoriu. Totul este vorba de teritoriu. Când Domnul Iisus vorbește cu legiunea, rugămintea lor, ei știau că va trebui să iasă din omul respectiv, dar au zis, nu ne scoate în afară din teritoriu. De ce erau interesat să nu fie scos în afară din teritoriul respectiv? Dacă teritorii nu sunt importante. Și aici vorbim de duhuri. Sunt entități spirituale. Și zic, nu ne scoate în afară de teritoriu. Pe de ce vreți să rămâneți aici? Ce? Aveți un centru comercial aici și dincolo nu aveți? Teritoriu. Orice lucru care îl stăpânești și îl faci ușor, ai câștigat acel teritoriu. Orice lucru care încerci să-l faci și nu reușești, e pur și simplu pentru că în teritoriul respectiv e încă un inamic și care nu l-ai învins. Când copiii lui Israel au intrat în țara făgăduită, au ocupat, au început să câștige teritorii. Dar, fii atent la lucrul acesta. Orice teritoriu care ei nu-l cucerise încă din țara făgăduită, nu era gol, nu era empty. Era locuit cu dușmanii lor. Orice teritoriu care nu l-ai cucerit e ocupat, nu e gol. Și de aceea când uneori te trezești de azi pe mâine, zici, ok, o să fac activitatea asta, nu reușesc pentru că acele entități care ocupă teritoriile respective o să spune, stai puțin, ce vrei să faci tu? Trebuie făcut diferență între hartă și teritoriu. Hartă e doar o reprezentare, un desen a teritoriului, dar nu e teritoriu. Din păcate am văzut multe care nu fac diferență, mulți care nu fac diferența asta două și se bucură că au o hartă. Da? Se bucură că au hartă. Au pe hârtie niște informații la cum arată un teritoriu anume. Au hartă și se bucură. Dar să ai hartă nu înseamnă să ai teritoriu. De aceea, înainte era unii când voia să cucerească un teritoriu, aveau hartă, dar nu aveau teritoriul. Dar odată ce au avut hartă, se duceau să iau teritoriul. Noi celebrăm faptul că avem hartă. Dar nu ne-am dus să câștigăm teritoriul. Dacă nu te rogi în mod serios, dacă nu înveți să te rogi, și de asta miercuri, la ora de rugăciune, nu doar ne rugăm. Iau timp să vorbesc despre anumite principii de rugăciune. Pentru că știu din experiență, știu din scriptură, știu de ce văd când mă uit în jurul meu. Dacă nu te înfățișezi înaintea împăratului, îți pierzi din autoritate. Îți pierzi din influență. Și dacă ești sincer cu tine, știi foarte bine despre ce vorbesc. Dacă nu te-ai întors la Dumnezeu ieri. Așa că să nu ne jucăm cu rugăciune. Așa că să nu venim cu tot fel de scuze. Pentru că aceia care au venit cu tot fel de scuze, să nu vi, asta e o altă pildă în Noul Testament, tot fel de scuze, să nu răspunde la invitația împăratul zice, ok, bun, rămâneți acolo, slujitor, mergeți și căutați alții. Ăștia n-au vrut să vină, căutați alții. Nu ai vrea Dumnezeu să spună despre tine, ok, lăsați-l pe el, căutați altcineva. Căutați altcineva care o să mi se închine. Căutați altcineva care să știe să pune genunchi pe jos, fața la pământ, să se închine cu adevărat. Căutați alții care o să se închină în duh și în adevărat. Ăștia nu ai vrea că Dumnezeu să spună asta în dreptul tău. De aceea nu te juca cu rugăciune. Știu un anumit motiv pentru care oamenii sunt descurajați să se roage.
concepții greșite despre rugăciune, moduri greșite de a se ruga și unii se plictisesc când se roagă, unii n-au niciun chef pentru că nu văd niciun rezultat. Pot să înțeleg asta, dar asta e ceea ce a făcut religia din rugăciune, nu Dumnezeu. La fel cum Domnul Iisus intră în templu și zice, casa mea va fi numită casă de rugăciune. Zice, asta era ceea ce trebuia să fie și zice, dar voi ați făcut din asta o peșteră de tâlhari. Deci asta mi arată că uneori oameni religioși pot schimba un lucru în altceva decât ce era inițial. Și de multe ori pot să zic asta despre rugăciune. Rugăciune trebuia să fie o activitate dinamică cu impact. În ultima perioadă, numai despre asta vorbesc. Rugăciune de impact, miercuri la rugăciune. Trebuia să fie o activitate cu impact. O activitate care și cei din lume ar vedea, nu, trebuie să mergem la ei. Ei au soluția, trebuie să vină să bată la ușile bisericii. Asta trebuia să fie rugăciune. Dar noi am schimbat-o în altceva. Pentru mulți e o activitate plictisitoare. Dar nu pentru că era așa. Noi am transformat-o să fie așa. Așa că trebuie să ne întoarcem în Biblie și să vedem ce e cu adevărat această activitate numită rugăciune. Dar azi dimineață vreau să zic, nu poți, e imposibil să nu răspunzi la această invitație, să te prezinti înaintea împăratului, să te prezinti înaintea Tatălui. Când vă rugați, când te rogi, intri în odăița ta, roagă-te Tatălui tău care este născuns și Tatăl tău care este născuns te va răsplăti. E vorba de a intra în prezența lui Dumnezeu. Dacă fugi, indiferent de cauză, de această invitație, îți garantez, pierzi din autoritatea ta. De fapt, dacă nu te rogi în mod serios și te uiți la viața ta, poți să-ți dai seama exact despre ceea ce vorbesc acum. Ai doar artă, nu ai teritoriu. Dacă nu e în mod serios, invitația la rugăciune. De ce vorbesc un pic pasional azi dimineață? Pentru că uneori sunt uimit, ca să nu zic altceva. Sunt uimit de cum lăsăm această activitate ultima pe listă. Și totuși vorbim de planuri mari, vom câștiga lumea pentru Iisus, vorbim nu știu ce, dar despre ce vorbim. Suntem lumină în lumea aceasta, o să despre ce vorbim. Avem artă, nu avem teritoriu. Trebuie să învățăm. Regele nostru ne-a chemat să intrăm în prezența lui, să ne înfățișăm. Chiar dacă avem păcat, se rezolvă. Dar trebuie să învățăm să ne înfățișăm. Învață pentru tine, învață pentru familia ta, învață pentru biserică, că ceea ce spun e valabil atât la nivel de individ și la nivel de biserică. Dar pentru tine, învață să te înfățișezi înaintea lui Dumnezeu. Învață să intri în prezența lui Dumnezeu. Pentru că vei ieși de acolo cu o coroană. Vei ieși de acolo cu o anumită autoritate care îți va permite să câștigi anumite teritorii. Odată ucenici n-au reușit să scoată un demon. Domnul Iisus vine și îl scoate. Dar trebuie să te uiți la ce se întâmplă în ansamblu. Domnul Iisus vine, îl scoate, da, dar de unde venea Domnul Iisus? De unde venea ucenici? Nu știu. Dar de unde venea Domnul Iisus? Când a venit și a zis afară și demonul a ieșit, de unde venea Domnul Iisus? Odată Domnul Iisus se întâlnește cu, era vorba de Natanael, ok, știu că ți-am dat un bonus azi dimineața, dar hai să văd, era Natanael sau cum se numește, imediat găsesc,
Zice așa. Imediat îți găsesc. Ok. Știu că este trebuie să fie în Ioan. Ok. Ioan 1. Zice așa. Verset 47. Iisus a văzut pe Natanael venind la el și a zis despre el, iată cu adevărat un israelit în care nu este vicleșug. De unde mă cunoști? A zis Natanael. Drept răspuns, Iisus i-a zis, te-am văzut mai înainte ca să te cheme Filip, când erai sub mocheni. Aș vrea să-ți arăt ceva. Entități spirituale, când se întâlnesc cu tine, nu se uită doar la tine la momentul când s-au întâlnit cu tine. Se uită de unde ai venit înainte să te întâlnești cu ei. Vorbesc acum în term de imagine. Se uită, ok, înainte să vii, unde erai? Și Biblia zice că Domnul Iisus l-a văzut sub un smochin. Dar aici în laudă zice, tu, nu există un vicleșug în tine. Zice, de unde mă știi? Și Domnul Iisus zicea, când erai sub smochin te-am văzut. Cu siguranță făcea ceva bun acolo sub smochin. Și Natanael a înțeles. Uite, el a știut ce am făcut când eram la smochin. Contează de unde vii. Că te întâlnești cu forțe care au un teritoriu care tu vrei să-l cucerești acum. Contează de unde vii. Însă de multe ori ne întâlnim cu dușmanii noștri, dar din păcate nu venim de pe munte schimbării la față. Domnul Iisus venea de pe munte schimbării la față. Și acel soi, deși era un soi care i-a zice Big Boss, adică un soi mai mare, ca să zic așa, deși era un soi mai mare, nu conta. Din moment ce Domnul Iisus venea de pe muntele schimbării la față, nimic nu putea să-i reziste. Multe lucruri îți rezistă în față și cu asta o să închei. Îți rezistă pentru că te duci să le confrunti înainte să te duci pe muntele schimbării la față. Înainte să te duci să te întâlnești cu Dumnezeu, să ai o întâlnire dinamică cu Dumnezeu. Nu plictisitoare. Dacă ai așa ceva, cu asta nu mergi foarte departe. Și mereu spun dacă când te rogi te plictisești, problema nu e la rugăciune, problema e cum ai înțeles sau cum aplici rugăciune. Da? De aceea avem nevoie. Rugăciune nu este răspuns la tot. Dar rugăciune, crede-mă, e răspuns la multe. Nu e răspuns la tot, dar este răspuns la multe. Dumnezeu să te binecuvinteze și dacă ești zidit, dacă ești încurajat, când îți mai amintești de mine, roagă-te lui Dumnezeu să-mi dea putere în continuare să fac ceea ce fac și să fac ce trebuie să fac și să vorbesc ce trebuie să vorbesc. Dumnezeu să te binecuvinteze.